Ne aflăm la cea mai veche biserică din orașul Valencia, San Juan del Hospital. Ea se află în cartierul vechi istoric Carmen. După ce Jaume I a cucerit orașul Valencia și l-a eliberat de sub ocupația musulmană, pentru că a fost ajutat în campaniile sale militare de cavalerii Ordinului Sanitar de Ierusalim, scuze dacă nu am făcut traducerea corectă, el a ținut să le mulțumească dăruindu-le aceste terenuri pentru a-și construi un spital și o biserică. Este vorba de fapt de cavalerii Ordinului de Malta, iar crucile pe care le-ați văzut la începutul filmării fac parte din biserica veche, originală. La data recondiționării bisericii au fost descoperite sub ea vestigii din circul roman și o baie arabă și alte vestigii. În capela din biserică, în capela Santa Barbara, se află mormântul ultimei împărătese a Greciei. Să intrăm împreună în biserică. Capetele acestea de coloană roz datează din epoca musulmană din secolul X. Spuneam și la Lonja de la Seda, sediul fostei burse de mătase din Valencia, că sus, pe marginea acoperișului, puteți vedea niște figuri, se numesc garagolas. Ele reprezintă viciile și păcatele omenirii. Sunt reprezentate fie prin animale fioroase, fie prin oameni făcând diverse lucruri. Spre exemplu, la Lonja de la Seda este un om care arată fundul. De fapt, ce sugerează acolo este că își facea treaba mare. Deci când veniți și vizitați aceste clădiri, nu uitați să vă uitați în sus.